Hai, ce tu nu ci dai nea? Nu e bine să dai nea. Tu ești cea mai credincioasă. Uitați, a bătut-o pe mama, a putea hainele pe ea, Anca a bătut-o pe mama. Uitați fanilor, Anca. Uitați, Anca, ce faci. Nu mai ai claritate, așa. Nu ai mișcat prea repede. Hai. Să nu vină manivelă! Să nu vină manivelă, promis să văd! Să nu văd pe Florin că vine la ea! Doarme cu ea pe care stă! Lasă-mă de pe Anca! Se bată pe Anca! Ia uitați, Luci, care e cea mai credincioasă femeie! Uitați, a bătut-o Anca pe mama și nu se bagă între ea! Uite-mi la ce călcatea! Nu să nu vadă! Uite, prietene, a tăiat capodul pe mine! Prieten, să nu doarme cu leu. M-am certat că nu vrea să doarmă cu leu. Da, în cameră, că vine vecinul la ea și îi dă manivelă pe fiecare stare de teatru. Stai, patroană, nu mai spune prostii. Are, trăiește, stai din gură. V-a mâncat un tupu, v-a făcut din gură. Trăiește cu gențe țigani, cu polițiști. Trăiește, a tămet pe Iorga, a dezbrăcat un pelagol. A tămet Iorga, a dezbrăcat un pelagol. Așa vorbești. L-a duc pe Iorga. L-a duc pe Iorga, martul, că nu te-a lăsat în pădure. Am văzut faza cu Luci și cu Olga. Mamă, ce sprint a făcut Olga. Deci ați văzut, Olga e în formă. Are condiție fizică. Nu mi s-a părut normal, nu știu ce a lătrat ea pe acolo și dacă a lătrat, asta e, a făcut-o pentru filmări, nu știu ce, dar nu mi se pare normal ca Luci să arunce după Olga cu nu știu ce pahare pe acolo și să se ducă după, cu fărașul după Olga, nu știu ce a vrut să facă acolo. Dacă nu intervenea bucătarul, se lua la bătaie. Oricum, știu că Olga nu este frică de absolut nimeni, dar a făcut mai bine că a fugit. A luat-o tată la sănătoasă, adică s-a dus tare. N-a vrut să se întâmple ceva rău acolo, n-a vrut să bată cu sora ei. Mai bine fugi decât să se întâmple ceva rău. Înțelegeți? Dar Luci aici, eu cred că a greșit. Nu e ok ce a făcut ea, adică... Na. Când eram în București, mergeam la biserică, cu ea la biserici, cu ea, cu patroana, nu știu ce, se rugau, la. O femeie credincioasă nu face lucrurile astea, indiferent de situație. Încerci să vorbești frumos, să înțeleagă omul de vorbă bună, nu de hau-hau. Deci lucrurile au degenerat și nici Olga n-a procedat cum trebuie, dacă a vorbit chestii pe acolo, nu știu ce să zic. Ea trebuia să fie acolo lângă Leo, să stea lângă el acolo, nu să facă scandal. Înțelegeți? Și Luci trebuia să-și vadă de treabă, el lasă-o în pace pe Olga, ci tot timpul are ceva cu Olga, nu știu ce are. Nu că e apărarea Olgii, dar dacă toată lumea spune că Olga are o problemă și nu știu ce și la, ce te bași cu problemele altora? Stai în banca ta acolo. Asta înseamnă că și-a pierdut cumpătul și na, a sărit calul și Luci. Scandal mare la Strehaia acolo. Hai, bam, că mă duc acasă, a început să plouă zdravă, mi-a luat umbrela și bam. Neața, mama. Bă, miroase ceva. Ce ai băgat? Plăcintă cu brânză? De coteci.
de coteici? Bravo, mamă! Mamă, ce bine miroase! Pasare, și ce faci cu asta aici? Faci compot? Nu, levar ca să nu vină musculițele. Ah, bravo, mamă! Bravo, mamă! Nu mai fac compotul. De ce? Prea mult dulce. Da. Compotul mai bun decât un suc. Nu? Cu sucul. O să ceaiul meu, mersi, mama. Thank you. Ceaiul meu. Nu l-am băut eu pe ăla, că nu-s... Da? Îl beau pe ăsta. Ah, mama, nu e gata? E gata. Nu mai pot. Vreau să mănânc și eu ceva bun în dimineața asta. Ce e dimineața? 12. Cât e mama? Nu știu. Nu știi? O mai las puțin? Vrei să o mai las? Scot. Da? Bravo. Bună plăcinta și caldă și rece și fierbinte și cum o fi. Cred că mai las un pic aici, ca să mai ok. Răbdare. Cum ai și mama? E moale, a? E... O lăsă să întărească sau să răcească, a? Nu putem acum, a? M-a luat să-mi 10 minute, cât? Mai trebuia, cred că un aragaz. Păi las un aragaz, dacă tu vrei. Ți-e frică că nu e făcută? E mai bine mai moale. Nici moale. Nu? Ai grijă. Am plecat la un dipo. Mai cumpăr ceva material. Ops. Pe care la plimbare. De fapt la Home Depot. Internet. Dacă se pune verde.
Suspensia roșu. Am oprit tot. Am ajuns la Home Depot, punem alarma și mergem să cumpărăm, adică merg să cumpăr material pentru garaj. Era bine din mine. Bine clar,
motorul. După aceea trebuie să mă uit după o telecomandă, să vedem unde găsesc ca. Dacă mai ajuns repede la aici, ce-s ăsta? Ce-s ăsta? Să caut și unde e telecomanda pentru garaj. Mai vreau una, Gabe. A luat două și mai vreau una. Hai, opresc camera. A să caut. Aici ar trebui să fie pe la garaj. Uite, bă, ce repede le-am găsit aici, nu, bă? 30 ceva de dolari. Bam, bam. Bam, bă, gata, da. You need to keep it inserted. You can't just remove it after a few seconds. You need to let it process. There you go. Thank you. No problem. Would you like any? Da, da, și temperaturile. Am luat remote, telecomanda de la garaj. Este Ipsos. Nu știu ce mai face Gabe acolo, dar a băgat chestia asta a șaptea cutie. Hai, doamnă. Parcat regulamentar. Am și permisul la mine, am permis de America. Pe cuvânt, am toate actele posibile și imposibile, mai puțin cetățenia. Hai să pun în spate aici. Las camera aici. O secundă. Perfect! Mă întorc înapoi. Ăsta nu mă doare, nu mai duc înapoi. Americanii trebuie să fie puțin nesimțit. Păi da. Să fii tu pe izmă, nu nesimțit. Nu găseam cuvântul. Dăm drumul la șmecherie. Trage frâna de picior să nu fie jos, să fie sus. Și după aceea, dacă nu pot cu stânga. Uite acum, băgăm la litera D. Vedeți? Hai, bam, bam. Haideți să vă arăt aici cum arată acum. La prietena noastră, la vecinul nostru chinezul, acolo unde a fost și mama azi, a invitat-o în casă azi și i-a dat și o sticlă de vin lui mama. Ia uitați cum au făcut, cum au curățat și mâine cred că o să pună ciment aici, mă gândesc. Ia uitați. Interesant. Vezi? Deci e piatră ca la noi. Și aia e.